crăcănată sau ăla cu mâinile pe lângă corp? Ăla crăcănat. A? Toți sunt crăcănați. Cu mâinile am zis. Cu mâinile pe lângă Ce corp. frumos chează rare, vrei tu să spui, nu? Că unul singur are casca. Nu cred că e rară. Că... De ce? Așa, însictit să meargă? Sau e precaut, nu știu ce. Vorbește frumos. A? Nu au veste portocalii, cred că ei sunt. Ca să-i cunoască, ei aveau și în poze. Veste portocalii. Dar nu e rare. Nu e rare niciunul de acolo. Sau e primul? E ultimul, eu îl văd. A? Cu ochelarii pe cap de șmecher. A? Al treilea. El e? Păi da. Hai, Rareș! Lasă! Bună ziua! Presupun, după cum râde Rareș, Da! Ăla! Îmi pare bine, dragă Șerban. Prietenul lui Rareș, Marian, da, mi-a zis că Marian e prietenul lui. Hai, Hai, te duci? fugi! Du-te Mai dat o coborâre? Da, mai mergem o dată. Tata, Da. e și cu tine, da? Da, tata? Hai! Hai că vine la următoarea curbă. Hai jos. Ia uite curajosul! Hai, Rareș, în rând cu noi. Nu mai faci. Coborâm, ok. Am cea pentru tine la hotel. Hai să coborâm. Are ceva pentru tine, uite. Da, hai. Haide! Are noroi pe cască, o fi căzut? Ia. Ia, mami. Dai puțin să-mi Tati, închid hai aparatul. cu Hai că nici n-am putut pune. Fugim. Hai! Fugi dacă vrei. De ce n-ai făcut? Eu am făcut două poze, dar...